Am primit astăzi o informare cu privire la existența a două focare de rujeolă, unul în localitatea Unirea, vorbim despre 12 cazuri, și unul în localitatea Aiud, vorbim despre 7 cazuri. Acestea au fost confirmate. În consecință, am făcut informări la instituția prefectului, cât și la Ministerul Sănătății. Toate cazurile au fost izolate, unele dintre ele au fost chiar internate pentru spitalizare. În contextul epidemiei la nivel național de rujeolă, Direcția de Sănătate Publică Alba intenționează ca în perioada imediat următoare să deruleze o campanie intensivă în aceste comunități de romi, unde acoperirea vaccinală este foarte scăzută, datorită refuzului părinților de a-și vaccina copiii. Mai exact, o să repartizăm un număr mai mare de doze de vaccin către medicii de familie și o să ținem în permanență legătura cu aceștia pentru ca efectele acestor focare să fie cât mai restrânse. Aș vrea să menționez faptul că și în trecut, în luna ianuarie, Direcția de Sănătate Publică Alba a derulat o campanie de informare și de vaccinare prin medicii de familie, tocmai pentru a limita efectele acestei boli.